Salut! Aș vrea să vă spun niște idei pentru ce să faceți voi în această vacanță de vară, că tot a început vacanța și faceți și voi ceva, nu să stați toată ziua pe acasă și să vă plictisiți. Sau puteți stați și pe acasă, dar să faceți activități plăcute. Deci, hai să începem. Bun, deci, pentru a vă distra în vacanță, trebuie să faceți niște activități interesante, nu, de exemplu, dați acasă toată ziua pe calculator, că te plictisești după un timp, deci toată ziua același lucru. Bun, ați putea să faceți o excursie cu prietenii, pe undeva prin țară sau prin lume. Ați putea să faceți un film, ați putea să ieșiți pe afară la joc toată ziua sau cu prietenii și să comunicați mai bine decât să stați în casă toată ziua. Ați putea să, cum să spun, să vă duceți în alte locuri la niște parcuri de distracții foarte faine. Ați putea să construiți ceva, putea să vă cumpărați ceva de pe internet cu care să vă distrați toată ziua sau ați putea voi să, cum să spun, să invitați lumea la o activitate plăcută. De exemplu, să se bată cu apă toți copiii. Ar fi interesant. Sau să, cum să spun, să invitați să dați o tură cu bicicletele prin jurul țării. Sau alte activități, depinde. Nu contează. Asta e blând. Bun, deci cam atâta. Pa!